Ei, astăzi vom vorbi despre ceva ce ne place tuturor. Cred că e ceva ce cu toții ne-am dorit să avem în casă, ne-am dorit să avem un pic de distracție, un pic de fun, când avem timp liber, când ne plictisim, să avem... Ce am primit? De la Alin pentru Alin. Nu, spune Ce? De asta. ce? Ce o să mai creadă lumea despre noi acum? Sper că tai la montaj. Nimic. Știi ceva? Ok, gata. Liniște, te rog. Am primit un cadou super cute aici, foarte frumos. Dăm silențios acum. Am primit un cadou super frumos, super frumos ambalat. Hai să vedem ce e înăuntru. Mă scuzați, hai să continuăm. Dacă e un lucru la care sunt cel mai prost pe lumea asta, probabil e desfăcutul cadourilor. Dacă cineva vreodată se chinuie pentru mine să facă un ambalaj foarte drăguț de cadou, îmi pare rău. Avem ceva super tare, avem o chestie foarte interesantă, o chestie care ne poate ajuta să ne pierdem timpul și foarte, foarte ieftină. Nu, nu mi-am făcut un cadou pentru mine, în schimb, ar putea fi un cadou pentru voi, pentru că e o chestie super ieftină, te ajută să scapi de plictiseală. În loc să ai un Xbox sau ceva, hai să vedem care e treaba noi, că pentru ce urmează am nevoie să mai aduc ceva aici, imediat. Da, avem un televizor. De ce? Hai să vă arăt. Faza faină la toată treaba asta e că poți să o iei oriunde cu tine. Imaginează-ți că mergi într-o excursie. Mergi, faci un trip, da? Și la un moment dat te cazezi seara la un hotel. Ești singur, te plictisești, nu ai ce face. N-ai chef să vizitezi ceva, n-ai chef să mergi pe jos. Asta e pentru tine. Avem un pachet în felul următor. Un controller. Avem un controller și un cablu. Cablu de tip RCA cu o ieșire asemănătoare cu jack-ul, numai că este mai subțire, mult mai subțire decât omul fă jack, și două ieșiri, audio și video RCA. Nu toate televizoarele suportă RCA. De exemplu, al meu nu suportă. Doar HDMI, SCART, vreo două porturi de HDMI, de fapt, USB, dar nu tipul ăsta de mufe, care este un tip destul de vechi. Mă rog, e mai old school. Dar dacă vrei să folosești asta pe un televizor care nu are suport mufă RCA, există o posibilitate de conversie, există un adaptor foarte ieftin și vi-l arăt imediat. Cam așa arată unul. Aici avem mufă Euroscart, aici avem mufă RCA. Avem cele trei mufe. Dacă vă întrebați de ce avem două mufe una lângă alta și având în vedere că aici roșu lipsește, este pentru că aici este vorba de două canale audio, left și right. Iar noi avem aparent doar un canal de left. Probabil face conversia automat. Și aici avem controllerul. Un controller care mi-aduce maxim aminte de ce tipuri de jucării și jocuri erau când eram noi mici. Este incredibil, e foarte mic. Cam să înțelegeți cam cât de mic e. Toată jucăria asta conține 200 de jocuri, 200 de chestii pe care le poți juca atunci când te plictisești și le poți încerca. E atât de mic și atât de simplu și atât de ușor de folosit. Nu are nevoie decât de 3 baterii, 3 baterii, 3 de AAA. Conectezi cablurile, îl pui la televizor și atât. Te poți juca sub. Hai să vedem. Să avem grijă unde punem șurubelul. E un șurub extraordinar mic. În cazul în care vreți să transportați asta, să o luați cu voi la părinți, la bunici, în excursie și nu vreți să cărați o șurubelniță cu voi, pentru că na, poate fi uneori incomod, puteți să nu-i puneți șurubul înapoi. Stă foarte bine, adică nu are absolut nicio problemă. Perfect, i-am pus bateriile. Acum hai să conectăm și mufele la televizor. Conectăm mai întâi cele două mufe RCA la adaptor. Atât. N-ai nevoie de mai mult de atât. Și odată făcute treburile astea, poți să-l lași acolo, adică nu te deranjează cu nimic. Uite cât de mic e. Și avem un buton de on-off. Hai să-i dăm drumul. Deci uite cum arată. Uite cum arată. Deci asta, când văd asta, mă lovește o nostalgie, mi-aduc aminte de toate jocurile cu pistoale de când eram mici. Mi se pare genial. Și foarte ușor de navigat, adică avem un joystick în care stânga, jos, dreapta și sus, clasic. Și avem două butoane. Hai să alegem un joc, nu știu, Submarine. Și în momentul când alegi un joc, apeși pe start. Cum arată! Fac un mic demo, da? Îmi promit că nu stau mult să mă joc. Băi, dar cât de bine se mișcă!
Cum pot încăpea toate jocurile astea în chestia asta atât de mică? Oh, trebuie să mă șoferesc, am înțeles. Ok, să înțeleg că devine mult mai greu. Cât de mișto e toată treaba asta? Să ai 200 de jocuri în mână, în palmă, să ai 200 de jocuri în palmă și le poți lua cu tine oriunde. Să te joci, să te distrezi, poți să chemi prieteni, faceți concurs, o grămadă de chestii le poți scoate din toată asta. La prețul pe care îl are, mi se pare absolut genial. Absolut genial, vă recomand. Și dacă vreți să mă vedeți că, când mă mai joc, și nu asta, vorbim de jocuri mai interesante, mă găsiți pe Twitch, las link în descriere, la fel cum las link în descriere și pentru toată treaba asta, de unde o puteți cumpăra. Și cred că de acum, dacă se apropie finalul, știți ce urmează.